Această rubrică vă este oferită de Sanador. Bună dimineața, sunt Carla Tănasie, este momentul informațiilor din sănătate și alături de mine, astăzi este doamna doctor Ana Chioveanu, este medic primar obstetrică ginecologie. Vă mulțumesc tare mult pentru că sunteți alături de noi. Mulțumesc și eu, bună dimineața, mulțumesc de invitație. Discutăm astăzi despre monitorizarea sarcinii și aș vrea să ne spuneți ce presupune și când trebuie să înceapă. Monitorizarea sarcinii trebuie să înceapă, bineînțeles, de la un test de sarcină pozitiv și presupune verificarea continuă a stării de sănătate a mamei și a bebelușului pentru a avea un rezultat optim atât pentru mămică, dar și pentru viitorul bebeluș. Dacă vorbim de monitorizarea unei sarcini normale, ar trebui să vorbim, bineînțeles, de o împărțire a testelor pe care le efectuăm pe trimestrele de sarcină. Începem cu primul trimestru. Care sunt analizele care trebuie făcute? În primul trimestru de sarcină, de la concepere până la 13 săptămâni și 6 zile de sarcină, avem mai multe lucruri de făcut. Bineînțeles că vom începe cu niște analize uzuale de sânge și niște analize specifice pentru sarcină, ca teste de infecție, de HIV, de sifilis, de hepatite. Putem discuta, bineînțeles, de recoltarea unor secreții vaginale ca pentru bolile cu transmitere sexuală sau screening-ul de cancer de col, dacă nu au fost făcute, bineînțeles, înainte de momentul conceperii. La 6-8 săptămâni de sarcină ne gândim la prima ecografie pentru a confirma această sarcină, pentru a auzi și primele bătăi ale bebelușului, de inimioare ale bebelușului. Iar spre finalul acestui prim trimestru vorbim de screening-ul de sarcină. Este un screening combinat pentru a descoperi dacă sarcina este la risc pentru bolile genetice. Și în trimestrul 2? În trimestrul 2 vom continua, bineînțeles, cu monitorizările prenatale, care ar trebui să aibă loc cumva la 4 săptămâni. În trimestrul 2 vom avea și aici o ecografie importantă, ecografia de morfologie de sarcină, care ar trebui să fie efectuată pe la 20-24 maxim de săptămâni. De asemenea, testul de toleranță la glucoză, pentru a ști că mama nu este la risc pentru a dezvolta diabet gestațional. Acest test la fel se poate efectua între 24 și 28 de săptămâni de sarcină și poate repetarea unor analize uzuale de sânge în funcție de ce am avut și la primul trimestru când am efectuat aceste investigații. Și ultimul trimestru, 3? Ultimul trimestru, bineînțeles, o să vină și el cu o morfologie la 30-32 de săptămâni. Analizele de sânge vor fi un pic mai frecvente. E posibil în acest trimestru să hotărâm să le efectuăm de două ori. În această perioadă ar trebui să monitorizăm cu atenție tensiunea arterială a pacientei, iar vizitele vor fi unele mult mai frecvente. Poate până la 32 de săptămâni, la fel la 4 săptămâni, după care la 2 săptămâni, iar de la un 3-6-3-7 de săptămâni ne vom vedea aproape săptămânal, poate chiar mai frecvent. Este obligatoriu ca toate aceste evaluări de trimestru să fie făcute la același medic? De principiu, atâta timp cât plecăm pe acest drum împreună, așa ar fi bine și pentru mămică și pentru bebeluș, ca acel doctor care a pornit cu mama în acest proces să fie responsabil de acest drum până la capătul sarcinii și să se bucure la final împreună de un rezultat minunat, adică de un bebeluș drăguț. De obicei, și sănătos, bineînțeles. Rămân pacientele cu același medic, este important, da, probabil și pentru confortul psihic. Exact. Și despre asta poate să fie, bineînțeles, discuția. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc tare mult pentru aceste informații. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit. Rămâneți în continuare pe Digi24. Această rubrică v-a fost oferită de Sanador.